Bă. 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 Ce faci, mă? Hai, bă, hai, nu cunoaște, nu-ți dă. De ce, tată, nene? Fii serioasă, tată, nene. Hai, tată, dar să zici. Ha! Ia uita. Hai să spune tata o melodie mai frumoasă. Ha! Da! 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 Așa. Se vadă mine, se face mișca Ia uite ce ține. Iar nici cu mine, acum îl pun cu tatăl tău. Cu limba aia, cum îl pun tu pe iubitul? Și uite-te și acolo, ia, dă limba, să pupiși tata. Ia să dă. Hai, dă cu să pupiși tata. Fă și mie măi, se vadă mine, ia fă măi lui tatăl tău. Fă măi lui tatăl tău, fă măi cu mine, giu. Și fă și lui nenea, pa? Pa?